Bine v-am regăsit, fraților, la un nou episod de Eurotrack. Eu sunt Sneaker și astăzi jucăm Eurotrack. Asta. Da, să dau un pic sonorul mai încet, că iară mi s-a dat tare. Bă, dar mă enervează când se dă tare, de numai. Așa, altă viață. Astăzi suntem cu tirul de la Scania. Da, și se pare că nu poate să o remorca? Sau merge? Așa, avem 380 de kilometri. Avem să-i dăm tare. Așa. E bine, n-am dat în stâlp. Așa. Ce mai faceți? De eu are ceva probleme cu calculatorul și de-aia nu filmează cu noi. Dar o să apară și videoul cu el. Ai de... Dar cum am ajuns eu acolo, nu știu. Trebuie să fiu mai atent. Fain tirul ăsta de la Scania. Să fiu atent, să nu dau daună. Numai acum l-am cumpărat. A, da, și apropo, toate salvările mele s-au dus. Adică toate. Dacă vă aduceți bine aminte, video trecut de Eurotrack, aveam 2.600.000, 2.700.000, ceva de genul. Și aveam mulți șoferi, aveam mai multe tiruri, mai multe garaje, aveam vreo 9 sau 10 garaje. Și acum mai am doar 2 garaje, știam. Și mai am 6 milioane. Mi-au dat banii înapoi. Stați 2 secunde. Gata. O interveni ceva. Și da, cum am spus, s-a dus. Bine, oricum pot să le cumpăr din nou, nu e asta o problemă, da? Da. E bine, ni le-au dat cu benzină. L-am cumpărat pe asta cu exclusiv UK. Nu știu, arată bine. Dată o Volvo ăla, cred că arată mai bine, pe care l-am avut înainte. Oricum nu mai e.
Și iară mi-a dispărut bindul de... Ce mă enervează. Da, iar a intervenit ceva. Of. Gata, am revenit. Pot avea și o filmare. Ba, mă strigă mama de jos, ba, mă sună tata nu știu ce. Ne plimbăm cu tirul, yeah. Ne plimbăm cu tirul, yeah. Ne plimbăm cu tirul. Ce cringe sună asta. Nu căs medalii. Nu căzut medaliile de pe panou. What the fuck. Sper că nu s-o auzi pe filmare. Mă rog, lasă-le acolo. În următoarea benzinărie mă opresc să mă culc. Uite granița cu Belgia. Bruxelles, Liege. Fain Scania asta, chiar îmi place. Dar n-are șanse să-mi înlocuiască mie tirul. Apropo, tirul de la Volvo pe care l-aveau nu mai e. Bine, pot să-mi cumpăr, da? Da. Tot pe drum. Dar nu știu de ce așa în videoclip până vine să subțiez vocea, să vorbesc așa, nu știu. Apropo, m-am răzgândit, la 50 de abonați facturul camerei. Nu uitați să vă abonați, dacă vreți să vedeți. Și mâine, probabil mâine o să apară unboxing la tastatură. La noua tastatură, am comandat o tastatură și un mouse nou. Bine, acum am o tastatură care nu e a mea, e a lui Deiu, fosta lui tastatură veche, mi-a dat-o să mă joc tot 3-4 zile până îmi vine tastatura. Am comandat-o joia trecută și văd că e luni și încă nu a venit, deci va veni mâine sau apoi mâine. Și când apare facem unboxing. Așa, și de aia am un mouse și o tastatură mai proaste din cauza la CS, dacă mă urmăriți pe Instagram, ați văzut pe story ce s-a întâmplat cu mouse și cu tastatura mea, adică din cauza la CS, 5 runde la rând, am dat 99 la adversar, deci 99 în 3 hituri, 99 în 3 hituri, 99 în 3 hituri. Deci numai 99. Și m-am enervat și am luat tastatura și am spart-o de genunchi. Și mouse-ul. Și de-aia mi-am comandat alte două. Și acum am un mouse ai de capul lui, un Razer Abyssus V2. E micuț, e ciudat.
Și am o tastatură de la Hama, Urage. E tastatură normală, nu de gaming. Și nu îmi place. Ciudat. Și de-aia mi-am luat o tastatură. Nu vă spun ce este. O să vedeți pe la unboxing. Sneaker, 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 sneaker. Aoleu, curbă nașpa. Așa. Opa. Am viteză prea mare. Scroll. Mai avem 93 de km și ajungem. Și scrieți în comentarii ce jocuri să mai jucăm. Spin Tires, CS, Fortnite, GTA. Nu știu, m-am plictisit în ultimul timp, nu mai prea stau pe PC foarte mult. Stau seara așa de la 9 până pe la 11, puțin așa, nu știu, înainte mă jucam toată ziua. Acum nu. Mai ales acum cu școala asta online, că mă bubuie creierii. Bine, vacanța asta de vară, care o să fie, o să pot să filmez și așa după clasa 8-a, mai greu. Urmează clasa 8-a. Abisus, Abisus, Razer Abisus. Mi-a rămas numele în mână. Numele în mână. Numele în minte. Razer Abisus V2. Nu știu cât DPI are, e bai de capul lui. E vechi. N-am mai semnalizat. O las. Nu e o pagubă. Mai avem 50 de kilometri și ajungem. Razer Abisus, Abisus. Data viitoare vrei să facem o cursă cu Skoda? Razer Abisus. Așa conduc. Glumesc. Nu înțeleg de ce jucat Eurotrack în altă cameră decât camera asta, cum ar veni. Asta e cea mai jucată de toată lumea. Dacă vreți să facem un challenge, dar un challenge, din să conducem așa sau cumva, dar un challenge, nu să mă joc eu de bunăvoie să așa. Dacă facem 20 de like-uri la episodul ăsta, jur că fac... Aoleu. Jur că fac live de 6 ore cu Eurotrack sau cu 5 jocuri sau cu mai multe jocuri. Dacă facem 20 de like-uri. Ce făcuim? Uite și pe ăsta cu Scania. Opa, domnul. Suntem în Lille. Euro goodies.
Paul. Excelent. 12.000. Fac level 45. Fac level 45. King of the Road. Continuu. Ia să vedem cât avem de filmat. Avem 16 minute. Cam atât o să fie acest episod. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like, un share, să vadă și prietenii voștri și să facem cât mai repede 50 de abonați. Apropo, vă place numele firmei mele? Hai, cam atât a fost tot. Pa, pa!